Rafinăriile din Europa resimt din plin efectele crizei. În ultimii ani au rămas în funcțiune doar 92 din 104 rafinării, cu o capacitate totală de prelucrare de 728 de milioane tone țiței. Nici viitorul industriei nu este prea luminos. Se estimează că alte 10 rafinării se vor închide definitiv până în 2020, iar 2/3 dintre platformele existente înregistrează deja pierderi împovărătoare. Scăderea cererii de carburanți, presiunea importurilor din afara spațiului european, tehnologiile vechi care nu răspund actualelor cereri de pe piață, pun în pericol activitatea de rafinare a petrolului în spațiul european. Pentru a-și satisface nevoile, țările din Uniunea Europeană importă în fiecare an benzină și motorină din Rusia, Asia și Statele Unite ale Americii. În România mai funcționează doar 3 rafinării din cele 10 care operau în urmă cu 20 de ani. Capacitatea cea mai mare de rafinare, Petromedia Năvodari, este operată de grupul Rompetrol. Menținerea în viața unei rafinării nu înseamnă doar profituri și poluare, ci are o contribuție uriașă la creșterea economică a unei regiuni, în absorbția forței de muncă de înaltă calificare și în creșterea veniturilor la stat. Asta facem noi aici, la Rompetrol, pe platforma petrochimică. La Petromedia lucrează astăzi peste 900 de persoane, iar viitorul tuturor celor 7400 de angajați ai grupului Rompetrol atârnă de felul în care pulsează inima companiei, rafinăria Petromedia. În plus, numai puțin de 25.000 de români depind de noi ca angajați ai partenerilor și furnizorilor Rompetrol, pentru că cea mai mare și mai modernă rafinărie a țării acoperă aproape jumătate din capacitatea de rafinare a României. În ultimii 6 ani, Rompetrol a investit peste 700 de milioane de dolari în rafinăria Petromedia, cei mai mulți bani fiind folosiți la modernizarea și mărirea capacității de rafinare și producție. Prin investițiile făcute, una dintre cele mai vechi rafinării din România, Vega Ploiești, a fost transformată într-o unitate modernă de reprocesare a produselor Petromedia, fiind astăzi axată pe bitum, fracții și solvenți. Cea mai mare rafinărie din România, o capacitate modernă de procesare a produselor petrochimice, o rețea performantă de stații de carburanți, produse și servicii la standarde europene, toate aduc aproape de oameni energia vie de la Rompetrol. Kazmunai-Gaz, prin Rompetrol, este și va rămâne un partener strategic pe termen lung în România și în regiunea Mării Negre.